Poveștile emoționante ale ostaticilor arată coșmarul prin care au trecut în captivitate. Gadi Moses are 80 de ani și a pierdut actuala parteneră, căreia i-a fost răpită fiica, dar și cele două nepoate. Și fosta soție a căzut pradă teroriștilor. Agan Berger, o tânără violonistă, a fost răpită, iar colegele ei au fost pur și simplu masacrate. Pentru unii dintre ostatici, întoarcerea acasă va fi doar o trezire la o realitate extrem de dureroasă, cea în care află că și-au pierdut rudele apropiate și membrii ai familiei. Andrei Șvarț, analiz de politică externă, într-o legătură video. Vă mulțumesc, domnule Șvarț. Bună ziua, eu vă mulțumesc pentru invitație. Și aș vrea să revedem câteva secvențe din acele minute de groază în care persoanele astea au fost răpite. Imagini care vă pot afecta emoțional. Domnule Șvarț, cine sunt tinerii aceștia pe care îi vedem în imagini pe măsură ce rulează pozele? Aș vrea să ne spuneți mai multe despre ei. Da, în această imagine o vedem pe Agan Berger, are 20 de ani, avea 18-19 ani atunci când a fost răpită, abuzată. Dumnezeu știe ce i s-a putut întâmpla, dar ce știm cu siguranță este că a văzut alături de ea cum au fost omorâte colegele ei, tot fete de 18, 19, 20 de ani. Zeci de fete mitraliate s-au aruncat cu grenade în camera în care se aflau acestea și ele au fost brutalizate. Una dintre fetele care a fost răpită atunci a fost omorâtă apoi de teroriști în noiembrie 2023. Trupul ei a fost recuperat și acum ea este ultima dintre fetele răpite de la acea bază militară care a fost recuperată din fericire în viață. În această imagine îl vedem pe Gadi Moses, 80 de ani, în curând va împlini 81 de ani, iar aici o vedem pe Ehud Arbel împreună cu fratele ei care a fost omorât pe 7 octombrie. Partenerul ei se află încă în captivitate, este ținut ostatic de către teroriștii palestinieni în Gaza. Deci, după cum ați spus și dumneavoastră, sunt niște situații oribile în care s-au trezit niște oameni care, într-o sâmbătă dimineață, începând cu ora 6:30, au fost treziți într-un film de groază și au devenit protagoniști într-un film de groază. Câți prizonieri mai sunt în momentul acesta în captivitate, domnule Șvarț? 82 de persoane mai sunt în captivitate, dar din păcate dintre aceștia se știe că 30 și ceva sunt morți. E vorba doar de trupurile lor care sunt ținute și acelea pentru a fi folosite în mod cinic de către acești teroriști pentru a obține din închisorile israeliene alți teroriști care au fost arestați după ce au comis atentate oribile. Acum, ieri au fost eliberați în cursul serii 110 teroriști palestinieni conform acelui acord. Unul dintre ei, spre exemplu, a planificat un atentat la un restaurant al unui hotel din Haifa, unde au fost omorâți câteva zeci de pensionari care sărbătoreau o sărbătoare evrească. În altă situație e vorba de un terorist care a planificat câteva atentate cu explozibil în autobuze, în Tel Aviv și în Ierusalim. Deci atunci când auzim iarăși din gura teroriștilor palestinieni, auzim, de fapt sunt eliberați inocenți care au fost și ei ținuți captivi în închisorile israeliene. Nu este așa. În închisorile israeliene sunt ținuți teroriști condamnați, mulți dintre ei condamnați pe viață pentru aceste atentate oribile și, da, există și minori, pentru că se menționează acest lucru. Dar cine sunt acești minori? Există, de exemplu, un caz
doi frați de 13-14 ani îndoctrinați de teroriștii palestinieni, care au ieșit cu niște cuțite cu lama de vreo 20 de centimetri pe stradă în Ierusalim și s-au apucat să căsăpească oamenii. Un alt băiețel, evreu, de această dată pe o bicicletă, a fost hăcuit cu... Da. De aceștia. Deci, dacă este vorba de minori, despre asemenea minori vorbim, dacă este vorba de femei, din nou vorbim despre teroriștii cei mai abjecți și nu putem să discriminăm pe bază de sex atunci când ei nu discriminează. Am înțeles. Deci, trebuie să înțelegem cu ce se confruntă Israelul. De ce? Pentru că suntem vizați și noi în Europa. Să nu fim naivi în această privință. Trebuie să ne aducem aminte de atentatele din ultimii ani.